sunt Bela și azi vreau să vă arăt o aplicație foarte interesantă. Se numește Bestie. Mi-e place foarte mult. Este această aplicație cu un B roz pe un fundal alb. Și această aplicație nu poți să faci numai pe persoane, poți să faci pe păpuși. O să intru. Ok, am intrat, vedeți că aici aveți mai multe lucruri și dați pe fața această zâmbitoare, adică smiley face. Și aici trebuie să vă descărcați fiecare din asta. Eu sunt aici și o să mă pun așa. Și eu apar ca un ivraj. Sau aceasta, bine, la mine nu mi se încarcă. Aceasta mai este foarte drăguță. Mă rog, sunt multe interesante. Și aici aveți de ales. Da, știu, mie nu mi se încarcă. Sunt unele noi pe care încă nu le-am încercat. Dar unele nu îmi plac, unele îmi plac, unele sunt foarte drăguțe, unele sunt cu pisicuțe. Acesta e preferata mea. Da, mă rog. Deci, la sfârșit o să aveți mai multe poze în care o să apar eu, în care sunt mai multe poze făcând chestii din asta pe aplicație. Deci da, vreau să vă descărcați, să vedeți cât de interesantă e. Deci vă mai spun că se numește Bestia, o găsiți foarte repede. Este foarte interesant. Deci, da.